Monica. În leagă. Și vă spunem bine ați venit și în același timp ne dorim să aveți împreună cu noi o seară frumoasă, pentru că la acest eveniment onorăm ceea ce se numește Ziua Națională a Drapelului, care deși a avut loc ieri, care a însemnat pentru noi de asemenea un spectacol, astăzi onorăm această zi datorită expoziției de grafică de carte și de șevalet, semnată Gheorghe Vrabie în memoria. Salut prezența administrației teatrului și tocmai de aceea vreau să o invit pe Elena Fonse Hartmann, care este directorul teatrului, să vă salute și să vă spun gândurile. Bună seara! Bună seara, dragi și onorată asistență, dragi spectatori! De fiecare dată, Hristos a înviat! De fiecare dată vă salut cu mare drag și cu mare plăcere pe toți cei care pășesc pragul teatrului nostru, indiferent de evenimentul care ne unește, indiferent de evenimentul care ne adună, pentru că la noi, la teatru, pentru noi, cei de la teatru, fiecare zi este o sărbătoare. Iată că acum ne aflăm în Săptămâna Luminată, este un eveniment al creștinilor ortodoxi, o simbioză frumoasă cu cele trei culori ale drapelului, a cărui sărbătoare am consemnat-o ieri, pe data de 27 aprilie, dar astăzi ne aflăm în contextul acestei sărbători și este frumos că atunci când la teatru reușim să organizăm evenimente create pe această simbioză de arte. Pictură, muzică, teatru, spectacole. De ce se întâmplă aceste lucruri la teatru? Pentru că teatrul unește, pentru că teatrul solidarizează, pentru că teatrul consolidează, pentru că teatrul ne învață să fim mai buni, pentru că de la teatru se rostesc adevărul. Pentru că teatrul ne face să medităm și să contemplăm asupra ceea ce însemnăm noi și tot ce ne înconjoară. Pentru că teatrul creează punți spre a deveni, spre a reuși să ne dăm mâna și a deveni o putere mai mare. Pentru că teatrul ne transformă lumea într-o lume mai bună. Sper că să am ocazia să spun de fiecare dată pentru fiecare din noi că toate drumurile ar fi frumos și ar fi corect să ducă la teatru. Bine ați venit la teatru! Iar despre toate celelalte, tot ce se întâmplă la teatru, urmează să vorbească fiecare. Natalia ne va exemplifica și ne va da detalii despre tot ce se va întâmpla în această seară. Vă mulțumesc! Mulțumim mult, directorul teatrului Alexei Matevici. Trebuie să vă spun că începutul acestui vernisaj a fost onorat în sens muzical de violonista Lia Rusu și de surorile Hartmann, pentru început. Urmează să îi mai ascultați neapărat. Ați ascultat la început canonul lui Pachelbel, după care un cântec de leagăn. Vom continua prin a vă spune mai multe despre această expoziție pe care suntem onorați să o găzduim, este adevărat, și cea care este cea mai îndreptățită să vorbească despre tablourile lui Gheorghe Vrabie este fiica lui, Georgeta Vrabie, care a fost atât de generoasă încât ne-a oferit posibilitatea să organizăm aici această expoziție, motiv pentru care o invit alături de mine. Bună ziua, bună
Bună seara tuturor! Mă bucur foarte mult că sunteți aici, atâta lume frumoasă, muzică frumoasă. Cu ocazia Zilei Drapelului am fost contactată de teatrul Alexei Mateevici. Pe această cale vreau să le mulțumesc pentru inițiativa și pentru ajutor, pentru că am putut organiza acest vernisaj. Chiar dacă este o expoziție de Ziua Drapelului, am hotărât să expunem doar lucrări grafice, în mare parte gravuri. Sper că ați reușit cu toții să vă apropiați de aceste lucrări și să le analizați un pic. Și am vrut să vă arăt, de fapt, ce înseamnă o gravură. Majoritatea sunt realizate în tehnica aquaforte. Știe cineva, presupune cineva ce este aquaforte, ce poate să însemne acest cuvânt, acest termen? Aquaforte. Apă puternică. Exact. Deci, vă imaginați cam cum poate fi realizată această lucrare. Nu este pictat cu tuș sau cu pix sau cu alte tehnici, dar special pentru voi, eu am adus de acasă originalul unei asemenea lucrări. Deci, se realizează desenul pe o plăcuță de metal, de fapt. Pe această plăcuță puteți să vă apropiați cine vrea să vadă, cine e curios. Această plăcuță de zinc sau de cupru, pe ea se gravează lucrarea, desenul. Este și pe o parte și pe alta. Iată, așa ea arată. Cu un instrument foarte ascuțit, acest desen se zgârie pe această placă. Apoi, placa se vopsește cu o vopsea specială și deasupra se plasează o hârtie specială pentru gravură. Această hârtie se pune deasupra, în așa mod, și placa, împreună cu hârtia, este trecută pe sub o așa numită presă, un cilindru pentru gravură. Deci se apasă cu o presiune foarte mare, așa un cilindru merge deasupra acestei pleci cu hârtie. Și când trece de partea cealaltă, noi dezlipim hârtia de această plăcuță de metal și ca rezultat avem așa o lucrare. Dimensiunea lucrării este cea care o vedeți aici. Deci această lucrare mare a fost realizată pe o placă de metal atât de mare, ca să vă imaginați. Iată, așa, această plăcuță se pune într-o baie cu acid azotic, cu acid azotic. Și acest acid mănâncă aceste zgrieturi și doar așa e posibil ca desenul să apară pe hârtie. Iată așa! Deci foarte multă lume când privește aceste lucrări nu își imaginează procesul de lucru, cum a fost realizată, de fapt, o lucrare în tehnica aquaforte. Iată, acesta este procesul, este un lucru extrem de complicat și minuțios. Gheorghe Vrabia are în lucrările sale aquaforte la dimensiune practic de 2 cm, la care lucra cu o lupă ca să vadă foarte atent cum zgârie acest desen. Deci, eu, din păcate, nu am avut ocazia să-l văd pe tatăl meu realizând aceste lucrări, fiindcă eu încă nu eram atunci. Dar, urmărind, privindu-le, văzându-le, îmi dau seama din povestirile sale câtă muncă a depus, cât suflet a depus. Și să știți că fiecare artist, pictor, în fiecare lucrare lasă o bucată foarte mare din sufletul său. Și eu sper că acest suflet, această emoție, tot ce a pus el în aceste lucrări, toți cei prezenți aici, ați reușit să le simțiți și voi. Vă mulțumesc că sunteți aici și vizionare plăcută și audiție plăcută pe final. Îi mulțumim mult Georgetei Vrabie, care ne-a vorbit în detaliu
practic despre cum au fost realizate aceste lucrări, un element foarte important în momentul în care vedem lucrările de fapt. În continuarea vizionării expoziției și a vernisajului, veți avea ocazia să vedeți spectacolul Destin. Spectacolul nu este selectat în mod aleatoriu, ci pentru că se ancorează foarte frumos în sărbătoarea și contextul pentru care am pregătit această expoziție. Și ne bucurăm că avem cu toții în seara aceasta onoarea să îl ascultăm pe maestru Vladimir Beșleagă, operele căruia au stat la baza realizării spectacolului. Trebuie să spun că domnul Beșleagă l-a și cunoscut pe maestru Gheorghe Vrabie, așa că vom încerca să aflăm mai multe detalii de la domnul Beșleagă, pe care îl invit să vorbească pentru dumneavoastră. Da, vă rog să vorbiți publicului de astăzi. Bună ziua, dragi copii! Mă bucur să văd atâta ochi curioși și urei ca scuțite să ascundem. Să veniți aici, să veniți aici, să vă vedeți pentru toată lumea. Dar ce nu trec ei? O să stați pe spate. Și nu trec ei acolo, dar trec eu. Da. Deci eu o să vă spun două cuvinte sau trei, câte doriți, legătură cu evenimentul de astăzi. Și o să încerc de la mine însă. Eu când vorbesc cu spectatorii, cu publicul, mă transpun în locul lor. Să văd ce vor ei de la mine să audă. Și îmi imaginez eu ce vor ei de la mine să audă. Și mi-aduc aminte așa, când eram eu copil ca voi, vroiam să știu de ce, de ce, de ce. De ce se întâmplă așa? De ce este așa? De ce apa curge la vale? De ce soarele răsare și urmă pune? De ce ziua e ziua, noaptea e noaptea? De ce omul e mic și fiul omul se face mare? De ce? Asta e problema pentru toată viața. De ce? Și iată, când se găsesc răspunsul, venea de la oameni mai în vârstă, care știau de ce. Și îmi spuneau, și eu auzeam, că ia că de asta și de asta și așa se întâmplă, de asta și de asta. Dar eu zic, tu îmi spui, dar eu vreau să văd. Eu vreau să văd, cu ochii mei. Apoi că de aici începe arta plastică, de la a vedea. Omul vrea nu numai să audă, nu numai cuvinte, dar vrea și să vadă. Și iată, fiind aici, la această expoziție, aflu și-au mi-amintesc că marele maestru pictor Gheorghe Vrabie a ilustrat cărțile marilor noștri clasici, Creangă, Eminescu și alții, ca să vadă lumea cum a fost atunci, pentru că numai el putea să-și imagineze cum a fost Creangă și cum au fost poveștile lui și cum arăta harapa alb, cum arăta păsărilă țelungilă sau cutare, sau cutare, sau cutare. De altfel am pronunțat păsărilă călățelungilă. Știți ce e asta? Este o carte a unui autor, se numește Lovinescu, care spunea că în basmele populare de mult se știa despre să ajungă omul cu mâna la lună, când s-a întâmplat abia târziu, în câți secole. Dar să revenim. A cunoaște lucrurile sunt două căi. Prin auz, adică prin cuvinte, și prin văz, prin imagini. Și eu nu știu dacă aici sunt copiii care au ales calea artei plastice, calea desenului sau aveți desenul. Este cel mai interesant lucru. Și ca să nu lungesc prea mult, vreau să vă spun așa. Că omul, ca atare, Dumnezeu, dacă vreți natura,
i-a dat două căi de a cunoaște. A cunoaște pe cale rațională, logică, prin gândire, prin judecată și prin imaginație. Două căi sunt a cunoaște prin gândire, gândirea abstractă, tras abstract. Știți ce e abstract? Adică nu concret, abstract. Ideile. Și prin imaginație. Și uneori se spune că imaginația este chiar prima. Și pe urmă vine gândirea. De ce? Închipuiți dumitale că dacă ești de la țară, bunica sau mama spune, du-te, vezi, și ia acolo niște mâncare, niște ceva și du la găini, la ceva, la dă-le de mâncare, niște grăunțe sau du-te la vițelul și ăla și dă apă și cu tare. Ce face omul când trebuie să facă un lucru? Întâi și imaginează cum am venit el, cum a mers și a luat căldarea, cum a umple-o sau cum a luat un braț de fân sau ceva. Adică totul începe de la imaginație. Tot începe de la închipuire. Dar închipuirea vine la om sau imaginația vine prin văz. De ce se spune că mai bine să vezi odată decât să auzi de 7 ori. Deși în secolul nostru uneori se întâmplă și invers. Că la noi s-a plodit așa zisa televiziune care îți arată atâtea încât omul crede că chiar așa e. Dar dacă stai să mai gândească, vede că el nu e chiar așa, îl mai păcălește. Deci aici trebuie să fii foarte perspicace, foarte atent. Deci noi astăzi vorbim despre Gheorghe Vradie și eu mi-am adus aminte un lucru. Dumnealui era un om de mare cultură. El a fost artist plastic, grafician, dar a fost și poet. El a scris sonete. Eu nu știu dacă doamna Georgeta ați adus aici ceva sonete. El a scris sonete în românește și sonete în franceză. Așa nici scriitorii mai răsăriți de la noi n-au. Și el avea obiceiul să mă sune și să-mi citească. Ia ascult un sonet. În română și în franceză. Gheorghe Vradie a avut un vis care mi l-a împărtășit odată. A fost un mare patriot, un mare român, un mare om luptător pentru demnitate națională, pentru unitate națională. El spunea așa, ce bine ar fi ca acolo în Munții Vrancii, dar ați auzit de Munții Vrancii? Munții Vrancii sunt în Carpații de Est. Acolo unde, nu știu dacă voi în ce clasă sunteți, a 6-a, a 5-a, a 4-a, ați auzit de Alecu Rousseau. Alecu Rousseau a scris o piesă care n-a plăcut domnitorului și l-a exilat la Soveja, în Munții Vrancii. Și acolo el a auzit de la un cioban textul Mioriței. Miorița care se cânta pe un picior de plai, pe o gură de rai, iată vin în cale să cobor la vale, 3.000 turmi din ei cu 3 ciobănii. Miorița, dragi copii, trebuie să știți pe rost toată, pentru că acolo este destinul neamului nostru. Și Gheorghe Vradie, pornind de la faptul că în Vrancea s-a născut Miorița, acolo unde se întâlnesc, el spunea așa, că el a fost, a călcat pe locurile celea. Spune că iacă locul ăsta trebuie să fie instalat un monument care să fie simbolul la 3 provincii românești. Transilvania, Muntenia și Moldova. Uite așa. Și visul acesta a rămas vis. Dacă se va găsi vreodată cineva, cândva, dar visul este tot produsul imaginației. Imaginației. Este
ce să mai vorbim? Vorbeam despre... Gheorghe Vrabe a avut norocul să trăiască în Moldova independentă. El a fost unul dintre pictorii care au elaborat simbolurile naționale. El a fost autorul valutei naționale. Când ați luat voi fiecare bancnotă și o să vă uitați, iată aici pe bancnota asta, chipul lui Ștefan, pe toate bancnotele, asta e desenul lui Gheorghe Vrabe. Și el îmi spunea că a lucrat, unde a lucrat el? La București, pentru că aici era pericol. A lucrat acolo jumate de an. A lucrat și a elaborat aceste simboluri, pentru că au fost mulți împotrivi. De ce Lei, de ce Ștefan, de ce Cutare? Gheorghe Vrabe a fost un autor de mare clasă și de mare importanță în artele noastre plastice. Voi sunteți încă mici, o să creșteți mai mari, o să aflați mai multe, dar ceea ce v-am spus eu despre imaginație, despre aportul lui Gheorghe Vrabe la cultura și la simbolica noastră și la valută și la grafica de carte, la ilustrarea marilor clasici. Asta nu e glumă. Pentru mari clasici s-au dat bătălii de ani de zile până au fost editați și a fost lucru colosal. Iată, doamna, unde este doamna Silvia, vorbește despre Aleea Clasicilor. Aleea Clasicilor a fost un eveniment care stă și astăzi. De acum nu mai pot să spui că nu există clasici și toate astea. Iată, asta a fost. Vă mulțumesc frumos! Mulțumim domnului Vladimir Veșleag pentru că ne-a adus informații importante, interesante și cel mai important pentru faptul că a folosit sintagma om de cultură, ceea ce este dumnealui, dar și ceea ce reprezintă și Gheorghe Vrabe, motiv pentru care ne bucurăm să interacționăm cu aceste personalități în diverse forme, este evident. Și tocmai de aceea teatrul este cel care întrunește mai multe forme de artă pentru ca să creeze și să dezvolte oameni de cultură, fie că aceștia sunt mici și vin în sălile de spectacol, fie că sunt mari și sunt parte a evenimentelor care se întâmplă în fiecare teatru. Eu vă invit să redirectăm în continuare cu muzică. Tocmai de aceea frații Hartman și violonista Lia Rusu vor continua programul lor și sper că îi veți asculta, îi vom asculta împreună cu mare drag. Da, Samson.
Oda Bucuriei din ultima parte a simfoniei de numărul 9 de Beethoven. Este un simbol foarte important și pentru noi, da? Și facem o tranziție așa la un tot un cântec de leagăn pentru copii, pe care sunt sigură că îl veți recunoaște și Mozart îl avea în variațiunile lui. Este tematica luceafărul și tema iubirii, care este un temă foarte important în cultura internațională, universală. Iar Pons, un... va suna o lucrare, o melodie, Estrelita, care... tot ține, are așa o tangență cu luceafărul, să spunem așa, că tinde spre stele. Thank you.
toți, să facem împreună Samson, Ilinca, Ioana și Iulia. Vom interpreta împreună canonul de Pachelbel. Samson? Unde ești? Am lăsat acolo cureaua. Da? Bine. Să te duci lângă Samson, să stai un pic. Da? Pentru ca să încununăm cumva evenimentul, spre final, am încercat să facem mai degrabă o operă circulară în acest sens, așa că urmează canonul lui Pachelbel, doar că într-o variantă de quartet de coarde și după aceea sunteți invitați să vedeți îndeaproape tablourile, să vă bucurați de expoziție și, de ce nu, să lăsați câteva gânduri și în cartea noastră de impresie. Da, audiție plăcută! Bine, mai centru așa, da? La ora 16, așa cum este tradiția. Bine.